derulare un astfel de proiect hibrid în momentul de față într-o comună din județul Brancea, Dumbrăveni, unde realizăm un proiect pentru alimentarea unei localități care este dificil de alimentat de la rețeaua electrică cu energie electrică. Alimentarea localității respectivă cu apă, unde se va instala niște tancuri de apă alimentate dintr-un generator fotovoltaic și un eolian. Un generator fotovoltaic de 15 kW și un generator eolian de 50 kW. Instalația respectivă va acumula apa, practic, în niște rezervoare subterane. Este situată pe o colină, apa va pleca din acele rezervoare și din cădere naturală către localitatea respectivă. E un proiect interesant, sperăm să obținem fonduri pentru implementarea lui. Noi facem proiectarea în mod gratuit în momentul de față, pentru că dumneavoastră au avut o firmă din Constanța pe care n-au putut să o plătească la valoarea de contract și aceia i-au abandonat. Noi le-am propusit, le facem acest proiect în mod gratuit, în speranța că dacă vor exista fonduri, să putem prinde și acea parte din implementarea lui. O altă investiție realizată anul trecut de către compania noastră a fost eficientizarea eliminatului public în localitatea Cleja. Investiție realizată cu ajutorul unui alt mare furnizor de echipament de eliminat public cu lente electromagnetică, am avut sprijinul lor în acel proiect. Alte proiecte mai mici sunt realizate inclusiv aici în Bacău, respectiv pe strada Bradului avem două generatoare fotovoltaice, unul de 24 de kW, unul de 40 de kW. În momentul de față avem un proiect în derulare, tot un generator fotovoltaic la școala 10, un generator mic de 3 kW, dar totuși sunt niște lucruri care încep. Avem în dezvoltare, finalizat deja un generator fotovoltaic de 18 kW la Dorău. Mai avem în derulare încă două proiecte, unul de 6 kW, unul de 12 kW. Mici proiecte în dezvoltare în momentul de față, o dezvoltare care este, să zicem, într-un regim de lucru foarte nevoios, din prisma fondurilor proprii ale investitorilor sau accesării dificile a fondurilor europene. În momentul de față, în legătură cu proiectele dezvoltate la Universitatea Vasile, Alecsandri, compania noastră încearcă la nivel de universitate să dezvolte această lampă inteligentă. Deși spun că este o lampă inteligentă, în sensul că este o lampă cu consum redus, aceasta este o lampă de 60 de W. Și vreau să vă fac o demonstrație cam ce înseamnă cei care sunt în domeniu și cunosc caracteristicile unor echipamente de acest gen. Pot să vadă o diferență între echipamentele existente pe piață și niște echipamente, să spunem, dezvoltate. Asta este intensitatea maximă la 60 de W unui corp de iluminat de acest gen. Intensitatea care poate fi redusă la 30 de W, cum este în acest caz, sau la 15 W. Toată această reducere, eu acum o fac în această recomandă manuală, dar în interiorul ei există un echipament în dezvoltare în momentul de față, în sensul că acest echipament, dacă vreți să vedem mai bine, ridic aici în sus, că se vede mai bine. Ca să-l stingem, trebuie să-l scoate din priză, să-l dați mai mult în urmă. Da. Așa. Deci, cum vedeți, aici există un model, un modul Wi-Fi. El este controlat atât Wi-Fi, cât și printr-un card GPS. Se poate conecta din telefon, se poate comanda acest corp de iluminat. În plus de asta, pot fi montați pe anumiți stâlpi de iluminat public niște senzori. Care senzor, în momentul în care nu există circulație pe drumul public, reduce nivelul de iluminanță până la minimul de 25%, respectiv 15 W, cât este pe acest model de lampă, participând la creșterea economisirii energiei electrice. Acest tip de lampă funcționează în 24 de volți curent continuu sau în 230 de volți alternativ. Deci este foarte versatilă, se poate prelua atât pentru aplicații fotovoltaice, cât și pentru aplicații normale pentru iluminatul public. Nu au nevoie, la un moment dat,
de un iluminat de 100%, da? Să spunem, un iluminat de 150 de lux pe metru pătrat în drum public, da? Dar sunt și perioade în care pe acel drum public sunt manifestații, sunt evenimente și atunci ai nevoie de o lumină mult mai mare. Această lampă, noi vrem să o integrăm într-o aplicație care să fie la nivel de formă de dispecerat.